Calcați. Amic. H egal cu ce? Referindu-se la calculați înălțimea, trebuie să o trasăm sau să-și calculăm să vedem cât este? Păi o să trasez. Dacă, nu, dacă este deja prezent, nu mai trasez. Deci depinde acum cum vezi tu înălțimea. Care e înălțimea trapezului? B mic. Aria trapezului. Aria lui A, B, C, D, egal cu 5. C, aria triunghiului, B, C, D. Aria triunghiului, B, C, D. Și ce mai avem? Atât. Atât. Deci un trapez dreptunghi. Ce înseamnă un trapez dreptunghi? Este un trapez cu 90 de grade, care are un unghi de 90 de grade. Un trapez care are un unghi de 90 de grade. Mai unul. Mai mulți pași și mai multe unghi. Câte de fapt? Câte multe pași? Două, maxim. Două, maxim. Deci obligatoriu două. Da. Nu poți fi un unghi sau maxim două. Adică și cum ar fi un trapez în care să am și numai un unghi drept. Da. Nu. Două unghiuri. Deci, iată un trapez drept unghi, că așa trebuie să-l vedem. Nu? Iată așa. În care avem A-ul și D-ul, A, B, C, D, A-ul și D-ul de 90 de grade. Zici, în problemă. Mai departe. A, B este egal cu 48 de centimetri. 48. Și C, D este 18. Da. Măsura lui B este de 45 de grade. B-ul de 45 de grade. Și putem, de exemplu, trasăm înălțimea. Din ce? Din ce? Da. Mai trebuie să o duci mare? Nu. De ce nu mai duci? Păi trebuie să o ducem. Întrebarea este, este ea o înălțime? Dar în afară de așa asta mai găsești o altă înălțime? Păi diagonalele sunt perpendiculare. Diagonale într-un trapez? Mm. De unde ai tu rezultatele astea? Nu, din, de la celălalt, de la paralelogram. Deci într-o paralelogram sunt diagonale perpendiculare. Unde sunt perpendiculare? Fiindcă ai deschis vorba cu asta. Unde sunt diagonale perpendiculare? A, într-un romb. Într-un romb. Și mai unde sunt diagonale? Într-un pătrat. Într-un pătrat. Deci nu apeste că mă astea, deși să fie clar în mintea noastră. Pentru că am găsit eu o problemă despre că în paralelogramul ABCD, AC este perpendiculară pe AB. Se poate? Poate să fie un paralelogram așa fel încât, dacă spune, alea dacă erau diagonale, și spune într-un paralelogram diagonale sunt perpendiculare, ce devine paralelogram acela cu diagonale? Romb. În loc să spun un romb, să spun un paralelogram cu diagonale perpendiculare. Dar aici, hai să vedem o continuare. Întrebarea mea era așa. Am dus înălțimea asta, ce ce prim, să zicem. O altă înălțime ai mai putea duce? Da. De unde? În exterior. Cum? Din ce? Din D. Din D. Și cum să o duc în exterior? Din B. Din B. Putem să o ducem în exterior. Dar ce înseamnă înălțimea într-o trapeză? Perpendiculara care cade, care cade pe latură, formând un unghi de 90 de grade. Înălțimea într-un trapez este distanța între paralele. Și asta e înălțime, dragă. Și asta aici e înălțime. Câte vrei tu, după infinitate de înălțime. Dar deci, în punct. Deci, atenție, pot să duc înălțimea oriunde aș vrea eu. Oriunde aș vrea eu. E vorba de a duce perpendiculara distanța între cele două paralele. Da. Și de la e tot înălțime. Păi normal, pentru că formează deja din nou AD este perpendicular și de... Mai avea rost să ducem din ce? Mai avea rost? Nu prea. De ce nu? Pentru că deja aveam o înălțime. Aveam dus la AD. AD. Deja era înălțime, deci nu mai avea rost. De ce am întrebat eu? Și m-am vrut să te convinc că orice, oriunde aș lua de aici, mă duc perpendicular, mă duc pe distanța între două, cele două paralele, pe care o poți reprezenta oriunde vrei tu, reprezintă înălțimea trapezului. Așa, mergem mai departe.
Mai spune problemă cu unghiul B de 45 de grade, da. Asta de aici. Da, înseamnă că unghiul C este 180 de grade minus 45. Adică? 135 de grade. Corect. Trebuie să aflăm înălțimea. Cum să aflăm înălțimea? Peștinca măsurării de C este de 18 și alina B este de 48. Dacă o să aflăm de AD-ul, o să aflăm și aria. AD-ul. Și până să aflăm și hai să o ducam și că îți vine ținul așa mai bine. Ce prind, da? Da. Păi, diagonala care... Nu, înălțimea care se opune unghiului... Nu, că nu este de 30 de grade. Nu e de 30 de grade. Păi am de 90 de 45, 90 cu 45, n-am de 30. Deci trebuie să găsesc un unghi de 30 de grade. Că tu ai în minte ce lucru ai? Că dacă găsesc un unghi de 30 de grade... Știi? Atunci cateta care se opune, nu știu ce, da, ipotenuza. Da. Dar aici ipotenuza este CB. Ia, mă insist aici la triunghiul ăsta, e foarte important. Ce fiind ce vrem? Știu că are 45 de grade. Păi, ar putea să fie un triunghi dreptunghic. Nu ar putea. Este. Este? Din ce motiv? Pentru că am un de 90 de grade. Sigur că da. Este un triunghi dreptunghic. Păi putem vedea că este triunghi dreptunghic isoscel. Păi, asta. Păi am un de 90 de grade. Da, este isoscel, deoarece am un unghi de 90 de grade, deci ăsta e tot de 45, adică CB este congruent cu CC prim. Ce? Prim B. C prim B. Cu CC prim. Păi CB este în totalitate AB. CB. C prim B este în totalitate AB. AB. Da. Adică ce prin B asta? Da. E AB toată? Nu. Trebuie să aflăm cât este măsura lui CB. Măsura lui? CB. Pentru că știm că ce prim este congruent cu ce prim B. Cum spunem? CC prim este congruent cu CC prim este egal cu C prim B. Da. Păi ar trebui să arătăm că AC prim este egal cu CB prim. AC prim? Da, este congruent cu C prim B. AC prim congruent cu C prim B. Da. Să arătăm că este jumătate. Cum facem acolo? Păi ar trebui să mai luăm triunghiul. Păi am aflat că acela este un triunghiul. Nu, zic degeaba, n-am aflat degeaba că este un triunghiul dreptunghic. Păi nu degeaba, dreptunghic și isoscel. Și isoscel. Păi triunghiul... Hai, că la tine trebuie să fie inițiativa, eu... Toată avea cât este? 48. Iar... ți se dă că DC este de 18. Da. Păi atunci ar însemna că AC prim este 18 cm. AC prim, AC prim asta? Da. De ce să fie 18 cm? Păi din imagine... Pentru că CC prim este perpendiculară pe AB. Da. Și fiindcă este perpendiculară din AB, este pe aceeași... Este într-un fel pe același loc cu C.
același loc cu C. Nu prea, matematic nu pot să spun cum. Păi de ce egal cu AC prim? De ce egal cu AC prim? Din ce motiv? Pentru că de ce AC prim este pătrat? Nu mi-a spus nimeni pătrat, că... Ce este de ce a ce de a ce prin ce de a ce prin ce pătrat. N-ai motiv să spui prea mult. Este un patrulater. Patrulater, da, dar ce fel de patrulater? 90 de grade. Chiar cu două. Cu două unghiuri de 90 chiar de grade. Chiar cu trei, chiar cu patru. Fiind care trei, în care mai un patrulater cu toate unghiurile de 90 de grade este pătrat. Poți fi dreptunghi. Nu spune într-o definiție că toate unghiurile. Dreptunghi. Prea mare tendința să fie pătrat. Ce este dreptunghi? Este dreptunghi. Pentru că astea două sunt paralele. Astea două iar sunt paralele. E parogram. Parogramul cu unghi drept. E dreptunghi. Da. Deci figura asta e dreptunghi. Și dacă e dreptunghi, atunci de ce e pe ta ce prim? Da. Deci asta este 18 și toată AB este 48. Da. Și 18 este asta, 48 și 18 și cât a rămas asta? 30. A rămas de 30. Asta este de 30. Deci și ce prim este 48 minus 18 și egal cu 30. Cu asta am încheiat. Da, și ce prim tot 30. Și ce prim tot 30. Vezi? În clipa asta putem spune că am găsit înălțimea trapezului. Hai să mai revedem încă o dată. Unde a fost până aici raționamentul? Păi ar trebui să arătăm că ce prim este dreptunghi. Deci oare este un paralelogram cu un unghi drept. Da, dar mai de jos. Ducerea înălțimii ce prim. Da, face... Creează un triunghi C prin C prin B, dreptunghic. Da. Și fiindcă unghiul este dreptunghi isoscel. Este dreptunghi isoscel și asta ne trimite spre C prin B, este că C prin C. Da. După care? Vom arăta că de ce A C prim este este un dreptunghi. Deci figura care rămâne este un dreptunghi. Fiindcă este un paralelogram cu un unghi drept. Da. Deocamdată avem asta paralel de asta din definiție, da, că a fost trapez. Da. Iar fiindcă astea două sunt perpendiculare pe aceeași dreapte și ele sunt paralele. Da. Deci e clar că e paralelogram și cu un unghi drept este dreptunghi. Da. Și dreptunghiul odată îți permite ție să spui că și AC prim este că de ce. Deci ți-a rămas asta de 30 de centimetri, da? Da. Cine să cere problemă? H. L-am aflat pe H? Da. Cât este? 30. Poți să redactăm, da? Va fi 30. Mai departe. A era ABCD. Păi ABCD. Trapezul e acesta. Păi AD este 30 de grade. Grade. 30 de centimetri. Da. AB este 48. Da. Deci... 30 pe lângă. Bun. 18. Știi baza mare, știi baza mică, știu și înălțimea. Pot afară. Deci da. Totul e toate sunt cunoscut. Și are atunci BCD. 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 Da. Cu cine va fi egal? 180 minus 135 este 45 de grade. Măsura lui... Cine 45? Păi... Nu. Deci... CB trebuie să aflăm dacă este congruent cu DC. La ce s-ar folosi?
Să zicem că ai afla. S-a folosit pentru arii? Nu. Îmi trebuie înălțime. Înălțime. Da. Cu cine este area unui triunghi? Înălțimea ori ipotenuză. Înălțime ori DB. H ori DB. DB. Înălțimea de unde? Din ce? Din ce? Nu este în figură, o duce mai încărcă, nici pe DB nu știi, te duci pe un curat foarte greșit. Nu. Area nu văzut așa baza, o înălțimea din ce? Sunt pe altă bază. Păi dacă voi lua înălțimea din B. Așa. Cu baza care? De ce? De ce? Și cum să fac? Și înălțimea unipică din B. Pe de ce? Pe de ce așa? Pe aici undeva? Nu. De acum. În afară. În afară. Ce este de ce-ul asta care pică în afară aici? B1. O știi oare? Da. Cine este? 30 cm. Este chiar distanța de cele două drepte. 30. Atunci are este baza ori înălțimea care o pică la 18 ori 30. Asta important este să înțelegi că putem gândi area și stând pe baza de ce. Sau pe baza BC, dar nu știm. Da, acolo vine ca... Singura care știm e BC. Vezi? De aceea te orientez în problemă. Începem demonstrația. Am discutat acum. Hai să vedem cum gândim. Cum redactăm. Păi luăm triunghiul C C'. Deci fie C C' perpendiculară pe AB. Da. C C' perpendiculară pe AB. Da. Și atunci rezultă că triunghiul CC'B dreptunghic. Da? E dreptunghic. Da. Și cum avem cu măsura lui B dedesubt, deci măsura unghiului B egal cu câte grade? Cu 45 grade. Grade. Din cele două ori iese că măsura lui C este egală tot cu 45 de grade. Rezultă că triunghiul, cum avem discuție, triunghiul CC'B, ce fel de triunghi este CC'B? Dreptunghic este? Isoscel. Asta e bună. Dreptunghic. Isoscel. Și atunci îmi spune în chestia asta că C C' congruent cu C'B. C C' egală cu C'B. C C' egală cu C'B. Fiind egale, ce înseamnă acum? Fiindcă sunt egale... Ar trebui să aflăm pe una din ele. Da. Să fim C C'. Păi luăm DAC'. C C'. Spune de sub. De sub C C' este egală cu toate AB, nu? AB minus DC. DC. Și egal cu AB care e 48 minus DC 18 și face egal cu 30. Și cu asta am aflat pe CC'. Și dacă știm pe CC', ce putem face? Să aflăm înălțimea. Am aflat tu. Asta da, e CC' egal cu H, da? Da. Egal cu H. Dar întrebarea H cu cine este egal, spune mai ce egal cu 30 de centimetri. Da, da, de centimetri. Bun. Ce facem mai departe? Păi vom face. DA este egal cu 30 de centimetri. Deci DA egal cu 30 de centimetri. DA egal cu 30 de centimetri. Da. Și egal cu H, mă da. Iar aria? Aria lui ABCD. ABCD egal cu? 30 pe lângă. 30 18 pe... ori 48 supra 2. 18 ori? Plus, plus. Plus 48. Plus. 48, totul supra 2. Și simplificăm. Hai, 15 și egal cu? 15, 48 cu 18, 8 cu 8. 6, 1, 8 cu 1, 4 cu 1,
66. Și 15 66, da? Ce fel de acolo? 5, 33, 1, 6, 990 centimetri pătrați. Și cu asta am aflat area. Acum, area triunghiului BCD, BCE, este egal cu area triunghiului BCE. Deci, perpendiculara BB'. Așa, BB'. Pe DC. Corect. Și este egal cu DC. Ori BB' supra 2. DC-ul este 18, ori BB' 30. 30 supra 2. 15 ori 18. 15 ori 18, și egal cu... 276. 276 cm, da? Da. Aici centimetri. Centimetri și aici. Ia pe 276 cm. Da. În final am calculat area. Nu? Da. În totalitate. Area 7,10B. Din nou, care ți-a părut ție, care au fost momentele importante? Cu ce te alegi tu din la problema asta? Care sunt achizițiile? Care în înălțimea care te zice un ministru exterior? Deci, nu. Mai jos, mai de la început. N-am știut exact ce înseamnă înălțimea de un trapez. E distanța dintre cele două paralele. Pe ea o poți duce oriunde. Nu numai din punctul C, ce, din C. Nu numai de aici. De oriunde vrei tu, dintr-un punct al unei dintre baze, și o duci. Deci dacă dai două drepte paralele și te interesează distanța dintre ele, distanța dintre ele se măsoară prin perpendiculara comună. Așa este distanța, dar o pot duce aici, o pot duce și aici, oriunde vreau eu, este aceeași tot timpul. Deci distanța dintre două paralele înseamnă segmentul acela perpendicular, lungimea segmentului perpendicular dus între cele două, oriunde. Și eu îți spuneam, nu ar mai avea trapezul acesta de tunic, înălțimea este chiar de apă. Însă, ca idee de rezolvare, ar trebui să duci CC prim și să formează triunghiul drept tunic, fiindcă o lunghie de 41 grade este isoscel. Ei, al doilea moment important a fost să vezi că C prim B este deja știută. Din toată asta, scădem pe DC, și a mai fost aici figura de aici, că este pătrat, era prea mult, ce este în mod sigur? Dreptunghi. E prea mult, să spun, da? Că n-aveam decât ce informații. Că astea două sunt paralele și astea fiind perpendiculare pe aceeași dreapte, iar sunt paralele și ele. Paralele înseamnă paralogramul și fiindcă are un drept, îi dreptunghi. Nu pătrat, e prea mult. N-aveam informații. Băgai latul este egal. Și ele nu sunt egale. Asta ne-a rămas parcă un gest noi 30. Da. Și asta la altă cât este aici? 18. Deci nu-i dreptunghi. Nu-i pătrat. Mai departe. Cu ce mai rămânem ca idee de lucru? După ce am găsit înălțimea de aici, problema s-a rupt. De acum area, înălțimea fătală, a făcut area. Putea autorul să dea mai întâi area și până înălțimea? Să aflăm? Da. Da, ca să aflăm asta, trebuia tot. O să aflăm mai înălțime. Deci el, când dă ABC, de fapt, dă în etape, cum crește, da? Și dacă îi dă în etape, înseamnă dacă că... Dacă să aflăm mare, trebuie să te însigui pe sigur că da. Deci punctul A este de folos pentru punctul B. Da. Da? Vedem la asta. Să vedem altă problemă. Ce mai ai? Rombul ABCD cu AC intersectat cu BC egal cu O. Area lui B, cu egal cu 108 cm la a doua. Deci romb. Când ai zis romb, ce înseamnă? Ce e în mintea ta? Când ai zis romb. Păi este dreptunghiul cu laturile două câte două consecutive egale, congruente. Perpendicularele sunt, diagonalele sunt perpendiculare. Deci ce este rombul de data? Este dreptunghiul
cu două laturi. Crezi dreptunghiul, le obligat. Cu două laturi congruente, consecutive. Dacă crezi dreptunghiul, le-ai aranjat așa. Dreptunghi înseamnă așa, uite așa. Păi, dreptunghi e dreptunghi. Ce să-i mai faci? Este paralelogramul cu două laturi alăturate congruente. Paralelogramul. Deci este așa trebuie să vezi. Așa, da? Paralelogramul. În care asta e cât asta. Deci dacă ai spus dreptunghiul, ăla e așa a rămas. Paralelogramul cu două laturi alăturate congruente l-ai făcut așa. L-ai făcut așa. Când ele obligați, când două laturi consecutive sunt congruente. Deci, dă drumul la problemă. În ipoteză, ce? Rombul ABCD. A, B, C, D. Ce este? Romb. Și acum mă întorc. Mintea ta ce lucruri are? Diagonalele sunt perpendiculare, se iau toate proprietățile la dreptunghi și la paralelogram. La paralelogram. Da. Deci spate de la paralelogram. Da. Adică la paralelogram ce era? Două laturi sunt paralele și congruente. Laturile opuse. Laturile opuse sunt paralele și congruente. Și congruente. Diagonalele se înjumătățesc. Unghiurile opuse sunt congruente. Da. Unghiurile alăturate sunt suplimentare. Da. Și ca să aveți un patru alter, este paralelogram, în loc să aveți definiția că toate laturile opuse sunt paralele de ochi de două. Laturile paralele sunt și congruente. Laturile opuse. Deci două laturile opuse sunt paralele și congruente și asta te liniștește, da? Ai rezolvat treaba. Bun. ABCD rom. Mai departe. Are aria lui A lui B O C. A ce e intersectat cu B D este egal cu O. A, ce intersectat cu B, D, egal cu mulțimea formată din punctul O. Adică diagonala se intersectează punctul O. Da. Are aria lui B, O, C este egal cu 108 cm la a doua. Aria lui B, O, C, a triunghiului B, O, C, da? Da. Egal cu? Egal cu 108 cm pătrat. Da. Știm că BD este egal cu 3/8 din AC. Calculați area rombului. Area lui ABCD. Și lungimea diagonalelor sale BD și AC. Și BD. AD. Și AD egal cu cine? Și BC. BD. Egal cu cine? Atât. AD și tot BD? Nu, AC și BD. AC și BD, așa. Desenul rom. Deci figura ABCD, iată de acolo, s-a intersectat în punctul O, e vorba de ABCD, cu AC și BD, cele două diagonale. Da, e problemă dacă am scris sus ABCD. Acum, ca figură de aici, BD e 3/8 din AC, adică AC e mai mare, da?
Deci corect ar trebui să... Invers. Să notez invers. A, B, C, D. A, B, C, D. Și acum? Păi știm că area lui... Blocă. B, O, C. Așa este. Da. Este de 108 cm la 2. 108 cm pătrați. Dar nu trebuia să scrieți sus AU? Eu am văzut că AC, ca figură, cum am desenat-o eu, BD e mai mare decât AC. Că BD este 3 ochi din AC. A, așa, deci AC-ul e mai mare. Da. Deci corect să fie fost, așa cum spui tu, o fost înainte, parcă, nu? Da. A, B. Da, nu, că ați corectat, ați spus la fel. A, B, C, D. Deci BD e 3 ochi din AC. Da. Deci, B, O, C este 100 cm la 2. Da. Păi, nu știm. Știm doar area lui B, O, C. Și area lui C, B, A. C, B, A și adunată cu area lui A, D, C este area lui A, B, D, C. Cum sunt? Ia, mai clar, poți să-mi spun așa area deodată? Da. Cum? 108 ori 4. Sigur că da. Deci, fiindcă ABCD la rezolvare trece. Fiindcă ABCD este... Pentru că este rom. Deci ABCD. A, B, C, D, rom. Atunci rezultă că... Că area lui ABCD. Area lui A, B, C, D. Este de 4 ori. 4 ori BOC. 4 ori? O triunghiul BOC. Triunghiul BOC. Și egal de 4 ori? 432. 108. Și egal cu? 432. 432 cm pătrați. Ce am mai putea face? Trebuie să aflăm pe AC și A și BD. Știm că area rombului este de 432. Da. Area este scrisă ca AC ori BD. Așa. Pe BD o să scriem ca 3 pe 8. Deci, area cât este? AC ori BD. Atât? Supra 2. Supra 2. Important. Deci, area, pe de altă parte, la BCD, este egal cu AC ori BD. AC ori BD supra 2. 2. Egal cu 3 pe 8 AC înlocuim pe BD. Pe BD, da? Deci vine AC 3 ori. Pe 8 AC ori 3 pe 8, 8 AC. AC supra 2, da? Supra 2, da. Și egal mai departe. Egal cu 400, și acum vom înlocui 432. Hai să lucrăm și cum lucrăm în loc primă. Am venit așa, merg pe mâna ta. Deci echivalent cu? Echivalent cu 4 cu 432. Da. Este egal cu, este egal cu 3 pe 8 ori A la AC la a doua. Da. La a doua, supra 2. Păi tot vom înmulți cu 2. Da. 432 ori 2. Atunci este 432. 864. Deci 864, 864 este egal cu 3 pe 8 ori AC la 2. 3.